Salutare tuturor! Astăzi v-am regăsit la o nouă serie de Fortnite. Bun. Haideți să începem. Dăm un distrare. Solo. Dați un like și subscribe să ajung la 1000 de abonați ca să facem un videoclip împreună cu Alex pe Fortnite, pe Brawl Stars, cine știe, pe Roblox. Doar când o să ajung la 1000 de abonați, o să fac un episod de Fortnite cu Alex și Brawl cu Alex, Brawl Stars, cine știe Brawl Stars? Cine știe Brawl Stars? Ok. Și poftă bună dacă mâncați. Haideți să începem. Încerc să-l omor, dar n-am cum să-l omor pentru că încă sunt în așteptare. Bun, perfect. Acum o să începem runda. Scuzați-mă dacă pentru o perioadă nu o să mai zic nimic. Așa sunt eu concentrat. Tot timpul când mă joc cu un joc sau ceva, eu nu mai vorbesc nimic, că sunt concentrat. Sunt concentrat la maxim. Noi. L-am bătut cu pickaxe. Opa! Opa! Stați un pic, am amurit. Ok, hai să mai dăm o tură. Sunt oameni buni pe blițurile, nu mă așteptăm că sunt oameni așa buni pe blițurile. În fine. Pe blițurile, după ce când mă jucam, erau oameni foarte slabi. Acum că s-a băgat update și nu știu ce, sunt oameni foarte buni. Update-ul ăsta cu ce era? Cu Power Rangers e update-ul. Parcă era update-ul cu Power Rangers. Că a venit alt update, s-a băgat update pe blitzurale și așa oamenii toți se joacă blitzurale. Până și youtuberii, aproape și eu sunt youtuber. Adică sunt un youtuber, nu aproape sunt youtuber. Cine se uită la videoclipurile mele să scrie în comentarii. Și multe vizualizări și abonări și like-uri. Îmi doresc să ajung la 1000 de abonați. Momentan am 34, cred că, sau 35. Nu știu, că primul an în care am avut 6 ani m-am descurcat un pic, am avut câteva vizualizări. Am stat vreo 2 ani și acum la 7 ani, am început să mai refac. Bine, acum am 8 ani. De ziua mea n-am mai făcut nimic. Din păcate n-am apucat, pentru că la ziua mea m-am distrat. Știți cum e la zilele de naștere. Nimeni nu apucă să facă cum la zilele de naștere trebuie să te distrezi. Superman. Bun. Unde e Superman? S-a dus Superman. Opa. Opa, o am deja. Așa, Superman deja a dispărut. Opa, hai să îl omoră pe acest om care s-a dus pe cealaltă parte. Îl putem vedea, da? Acesta l-am mai văzut și acolo la început. Perfect. Încă nu l-a nimeni lama, perfect. Asta e Superman. Bun, s-a dus.
Stai că e pe aici. Așa. Și așa. Perfect. Unde ești, Superman? Unde ești, Superman? L-am deja. Și nu lucrează. Semnalul nu este bun. Deci de câteva zile semnalul nu mai e bun. Nu înțeleg ce cu semnalul. Sau internetul e de vină. Semnalul sau internetul. Vedeți? Perfect. Ăștia fac echipe când noi suntem solo. Ați văzut? Internetul. Și el are un minigun. Opa, stai că ăsta e minigun din update. Deci nu ne jucăm. Am crezut că e s-a băgat-o. No, e pușca mea preferată. Nu cred. Nu cred. Pușca mea preferată. Asta este pușca mea preferată. Oare câștig? Ce ziceți? Pușca asta... Perfect. Și mai este unul ca Superman, care cred că mă bate. Da, după cum se vede. Na. Jale, jale, jale. Perfect. RIP Superman. Da, RIP Superman. Bun, haide, intră. Fiți atent, intrați acolo pe canalul meu, se numește Nicola 6 și crezi că mă strică cineva. Intrați acolo pe canalul meu de YouTube și o să vedeți un cățeluș, un videoclip cu un cățeluș, se numește Lucky. O să fie noul meu cățeluș Lucky. Și dați, vă rog, din tot sufletul un like acolo la Lucky, că merită. Dacă vă uitați, o să vedeți ce drăguț e. Merită și el un like. Intrați acolo pe shortul ăla și dați un like, vă rog. Că merită, că e și el un cățeluș. Că nu e altceva. Altceva nu e. Fiți atenți cum câștig. O să iau ceva acum. Da. Uite.
Vedeți armele? Uite, aici este... Toată lumea știe că cu pickaxe nu poți să dai dintr-o lovitură. Toată lumea cred că știe că cu pickaxe-ul nu poți să omori pe cineva dintr-o lovitură. Nu? Uite, mi-am dat o lovitură și murit. Uite, asta ce este? O putere. Uite, ăla de acolo, care e un anime. Nu știu dacă știți anime-ul. Fata se moartă. Scuze, dar de ce vă lupta? Fetele astea se luptă cu pistolașele mici. Cum pot să se lupte cu pistolașele mici? Pistolașele mici sunt slabe. Bine, pentru ele cred că sunt foarte bune, dar pentru mine sunt slabe. Și uite că am murit, cred că pentru a 100.000-a oară cu pistolașele mici. Așa, mai căutăm oameni. Că Fortnite-ul cred că în special e făcut pentru 1v1. Asta a fost în prima rundă când m-a bătut, țineți minte. Dar nu cred că e același. Da, nu e același. Poate are skin-ul la fel. Atât. Că același n-are cum să fie. Vă recâștig și runda asta. Ce ziceți voi? Așa. Intrăm. Vedem aici niște oameni că sunt morți. Așa. Nu stau la vorbe. Așa, ce ne pică? Nu știu ce să iau. Ce păcat! Mai dăm o tură și cam papa, că deja prea mult durează. Sau sunt și videoclipuri de o oră. Bine, mai dăm un match și cam papa. Pentru că am și altă treabă, mai trebuie să fac videoclipuri pentru voi, trebuie să mai știți? Deci nu pot să fie foarte lung episodul, că trebuie să mai vă fac episoade. O să mai facem poate după un episod de Roblox, să fac Roblox sau să vă fac tot unul de Fortnite sau unul de cărți Pokémon, că nu v-am mai făcut de vreo 2 ani cu Pokémon. Da, o să vă fac unul cu Pokémon după aia. O să vedeți pe același canal, că n-am două canale. O să vedeți videoclipul cu... Uitați-vă, vă rog să vă uitați mult, pentru că vreau vizualizări. Multe vreau. Ca să pot și eu să ajung celebru. Chiar îmi doresc să ajung celebru. În România mai ales, că nu pot să stau în altă țară. Bine, nu înseamnă că dacă
Asta în România când o să fie mare lucru o să crească. Dar nu înseamnă deloc. A, da. Doi dintr-o parte. A luat-o la fugă. Nimeni se duce. De ce chiar e foarte ușor să omori oameni când ai puterea asta. Foarte ușor să omori oameni când ai puterea asta. Foarte, foarte ușor. Dar unde se află omul care tot caut de câteva minute, cred că. Că e aici. Ne vedem. Adică nu ne vedem, că eu nu cred că o să mor meciul ăsta. Cum am? De cum de nu-l omor? Că eu dau cu el. Da, nu-l nimeresc. Nu-l nimeream efectiv. Ioi. Fugiți! Fugiți, că vine Duhla și ne omoară. Asta o să fie mort. E cap. Cine știe foarte bine Fortnite, cine se joacă foarte mult Fortnite și știe, o să se uite acum vreun an, cred că da, s-a băgat un update cu o bancă care puteai să o jefuiești. Câinele ăla care l-am omorât eu lucra la banca aceea și a fugit de acolo, de la bancă. Acum el e un skin în general. Fata să-i moartă. Aproape toți sunt morți din vina mea. Nu. Cum de încredere? Am uitat. Cum omor un om? Update-ul ăsta cred că s-a schimbat. Sau n-am văzut eu bine și aveam doar și mi-a scăzut doar atâta viață. Cred că n-am fost eu atent. Da. Mori. Nu cred că mor. A, da, uite. Nu, că am văzut eu bine. Cum omor pe cineva, cum îți... Dar stai că nu se vede, nu se aude. Oare de ce? Acum. Sau semnalul nu îi bun. Deci, vină semnalul lui. Stai că mai rămas cu unul. Level 34. Bine! Cam atât a fost cu episodul acesta. Pa, pa!